Mulțumim, Iisusă Georgeta. Și pentru că tot a amintit Georgeta de soțul ei, Dominic, am pentru el un singur cuvânt, șapo. Omul este foarte smerit, este un om de știință, de a cărui semnătură depind foarte multe brevete la nivel internațional și totuși și el este prezent alături de noi, evident, alături de soția sa, Georgeta, cu minte, nu scoate un cuvânt, merge cu noi în pelerinaj, stă și ascultă orice conferință, nu înțelege perfect limba română, în mare măsură o înțelege, dar pentru asta am spus ceea ce am spus. Mulțumim din suflet, Dominic, că ești alături de noi. Și acum trebuie să vă fac o mărturisire, faptul că, sigur, pentru un eveniment cum este cel din această seară, lumea știe, mai ales cei care merg cu noi în pelerinaj, că sunt extrem de vorbăreți, nu mă opresc ore întregi. Mi-am pregătit un discurs și pentru seara aceasta, de care vă voi lipsi pentru că orele sunt înaintate și n-aș vrea să nu mai prindeți metrou, mașina, eu știu ce mai este. Deci, vă spun doar atât, aș fi vrut să aduc un omagiu verbal celor care au marcat existența fundației și care astăzi nu mai sunt printre noi și, din păcate, sunt din ce în ce mai mulți oameni care ne-au dat o pildă vie de ceea ce înseamnă credința creștină, dragostea de neam, de țară, bucuria, mândria de a fi români și respectarea principiilor cu prețul întregii vieți. Acum, sigur că aveți niște imagini, voi trece repede, voi lăsa să fie parcurse aceste imagini ca totuși să-i aveți în față pe domnul Dan Lucinescu, cel cu care am înființat fundația, părintele Iustin Pârvu, cel care a dat binecuvântarea, doctorul Iosif Niculescu, primul medic chirurg din România care a operat pe cor deschis și a descoperit antidot împotriva cancerului ganglionar încă din 1946. Cred că vorbim de Tică Iulian, care a tocmai fost în imagine și el cu două premii ale Academiei Române, deși era un bandit nereeducat, făcând pușcărie de două ori, timp de 14 ani, domnul Virgil Totuescu, care s-a stins la 94-95 de ani, cel care ne duce cu gândul la cuvintele Mântuitorului, fericiți cei ce n-au crezut, cei ce n-au văzut, dar au crezut, pentru că întrebat fiind, după ce a ieșit din pușcărie, domnule, vi s-a întâmplat vreo minune? El a zis, nu, nu mi s-a întâmplat niciun. Dar l-am văzut manifestându-se ca cel mai mare credincios. Neilie Tudor aici în poză cu domnul Dan Lucinescu, în mod un om excepțional, tatălui Tudor Gheorghe, locuind în satul Podar, de lângă Craiova, și care am ținut neapărat să se întâlnească cei doi uriași ai istoriei moderne românești și care atunci când ne-a primit acolo, îi dădusem cu o săptămână înainte când l-am filmat cartea Jertfa domnului Lucinescu, la un moment dat îi spune, domne, știi, mi-e ciudă pe dumneata, îi spune domnului Dan Lucinescu. Și Lucinescu, așa cumva, zice, dar de ce? Gândindu-se că a greșit cu ceva. Domne, mi-e ciudă, fiindcă n-am scris eu cartea asta. Da, l-ați văzut pe Gheorghe Cușa din Constanța, am avut bucuria să-l cunoască și fiica mea, Adela, acum vreo 2 ani de zile, iar și de uit o carte, o moare și el 94-95 de ani, astăzi încă trăiește, părintele Paulin de la Petru Vodă și mulți, mulți alții, dar mă opresc aici, fără să mai spun prea multe vorbe despre ei, cred că mult mai important este să vedeți materialul care urmează, un material pentru care s-a lucrat intens în ultimele 3 luni de zile. Fratele meu Ștefan, căruia îi mulțumesc din suflet, a făcut efortul ăsta de a scotoci în arhiva fundației vreo 2 luni jumate pentru a scoate materialele pe care le-am cerut cu acești oameni excepționali, după care munca a fost preluată de un alt prieten al nostru, care din păcate astăzi n-a putut să fie aici, cel care a cizelat materialul în final și veți vedea cu toții ce a ieșit.